Ce sărbătoresc astăzi drumurile județene? O masă festivă de sfârșit de an, analiza unui bilanț, iată că a trecut încă un an din viața drumarilor, care ne întâlnim și ne povestim lucrările care le-am făcut, activitățile care le prestăm și ce vom face în viitor. E un moment fericit pentru noi toți de a ne întâlni nu numai la muncă, ci și la un pahar de șampanie acum în preajma sărbătorilor de iarnă. Ce ați făcut, cam știm, și ce veți face? Vom face mai mult decât am făcut. Avem un sprijin deosebit în colaboratorii noștri și mai ales în Consiliul Județean, fapt pentru care am și invitat toți consilierii județeni care sunt și acționarii firmei noastre. Să sperăm că anul care vine va fi mai bun și mai fructuos pentru toată lumea și mai ales pentru cetățenii județului Hunedoara, în folosul căruia noi lucrăm. Se anunță deja niște lucrări masive? Cu siguranță, lucrările sunt anunțate, noi vom depune eforturi, vor mai fi pe parcursul anului. Sperăm ca la sfârșitul anului viitor drumurile să arate și mai bine. Iar acum, la sfârșit de an, aș vrea să doresc tuturor colaboratorilor, tuturor beneficiarilor, tuturor cetățenilor județului Hunedoara sărbători fericite, un Crăciun fericit, la mulți ani, să le dea Dumnezeu tot ceea ce își doresc. Un an plin de împliniri pentru drumari. Un an plin de împliniri, un sfârșit de an bogat, ne-am întâlnit, îl sărbătorim și sfârșitul anului plin de realizări și un început, sper, tot așa plin de realizări în 2008. Dacă nu, mai multe realizări. Sunt mulțumiți drumarii hunedoreni? Sunt mulțumiți, dar știți cum? La anul vrem să fim și mai mulțumiți și să fie mulțumiți și cetățenii județului Hunedoara pentru lucrările efectuate de noi. Dea Dumnezeu sănătate, că restul avem pe toate. Abia. Era să nu mai urcăm. Da, important e că să urcați. A fost pe la mine și mi-au povestit. Un an plin de împliniri pentru drumurile județene. Sunteți acționar? Da, suntem chiar mândri că suntem acționari drumurilor județene. Actualul Societate Drumuri și Poduri S.A. și unic acționar Consiliul Județean, fiindcă este una dintre cele mai puternice firme în domeniu din județ și cred că una dintre cele mai puternice firme din România. Faptul că au în administrare peste 1600 de kilometri spune ceva și așa cum spun foarte mulți cei care trec prin județul Hunedoara și cu care am contact, îmi spun că în momentul în care intră județul Hunedoara, parcă intră într-o altă țară, într-o țară occidentală, datorită faptului că infrastructura pe drumurile județene și nu numai este
destul de bine pusă la punct, spre deosebire de alte județe. Făceau comparație cu județul Alba, când în momentul în care treci peste deal să ajungi la noi, nu mă refer de DN7, să treci la noi, ajungi la Bucesi, până acolo îți rup mașina, iar de acolo este plăcerea de pe lume să-ți continui drumul către casă sau către județul Hunedoara. Deci, puse una peste alta, sunt mulțumit, bucuros că și în acest an am avut rezultate deosebite și că județul Hunedoara, așa cum mai spuneam de mai multe ori, se mișcă în bine. Primiți cu colinda. Că vă spune și ce ați realizat. Mulțumesc. Bine ați venit. Mulțumesc tuturor. Mulțumesc angajaților sărbătorilor la final de an. Consiliul Județean, domnului Ioan Molăță, care cu noi, în special primăriei Deva, primăriei obiectiv. Constatând că sunteți atât de buni, o să propun Consiliului Județean să vă vindem. Luăm un preț bun pe voi, ne rezolvăm problema. Dar pe cealaltă parte mă duc la bancul cu păcală și tândală care își vindea vaca și păcală îi spune, băi, lasă că ți-o vând eu, sau Olteanul cu păcală, mă rog, nu știu, era o chestie acolo cu... Și spuneam, o vacă nenorocită care nu dă de lapte, slabă și așa mai departe, ăsta i-a luat-o și a făcut-o, dă 30 de kg de lapte, are smântâna de 2 degete, viței 2 pe an și așa mai departe. La care proprietarul se duce și spune, dacă e așa de bună, nu mai vând. Așa că, dacă sunteți așa de bun, mai bine vă ținem noi. Lăsând toate glumele la o parte, spuneam, înainte celor de la o televiziune, care este părerea mea despre bilanțul drumurilor societății noastre, despre salariații noștri.